Cred că a venit momentul să vorbim pe acest canal despre o măicuță malefică, cred că cea mai malefică măicuță de care am auzit vreodată, iar când au ajuns în această mănăstire, da, pe care o conducea, au găsit la subsol peste 40 de femei dezbrăcate și ținute în lanțuri. Salutare, fan True Crime, azi e zi de traumă și dacă sunteți noi aici, e bine, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să găsesc vreodată. Mai exact, astăzi vorbim despre o, topele, vă rog, măicuță! Yay! Țin să vă anunț de pe acum că scopul acestui videoclip nu este să jignească nicio religie, nu are nicio treabă cu religia, deși știu că vorbim despre o măicuță, are treabă cu ce lucruri a făcut această psihopată. Și da, pentru că această mănăstire s-a transformat în casa groazei, țin să vă spun de pe acum să puneți mâncarea aia deoparte, nu se merită, ok, nu se merită, puneți-o deoparte, dar totuși dacă sunteți subscriber aici, poftă bună! Suntem în 1950 în Grecia, într-un orășel liniștit pe nume Karatea. Iar în acest orășel, pe un munte sus, este o mănăstire unde s-au alăturat 10 de membri. Și bine, eu am zis orășel liniștit asta până când cetățenii să reporteze faptul că se aud urlete de dimineață până seara din acea mănăstire. Văd oameni care sunt legați cu lanțuri și se plimbă prin curtea mănăstirii foarte dezorientați și pe lângă treaba asta 10 de oameni din toată Grecia încep să dispară. Această mănăstire este, bine înțeles, condusă de maica, eu am zis măicuță, dar de fapt nu e măicuță, e maica superioară, Mariam Sulakiotis. Sunt sigură că îi pocesc numele și voi poci câteva nume pe parcursul acestui videoclip, dar haideți să vă spun cine este Mariama noastră. Ea de fapt s-a născut cu numele de Marina, dar știu că în momentul în care măicuțele devin măicuțe, își schimbă numele. Știm că ea s-a născut în Grecia în anul 1833 și despre copilăria ei nu știm absolut nimic. Îmi pare rău, nu știm absolut nimic. Tot ce știm este de la vârsta de 23 de ani încolo, ea lucra într-o fabrică ca să ajute familia și pe lângă treaba asta lucra și la ferma familiei ca să îi ajute financiar. Cam asta este perioada în care ea se întâlnește cu un bărbat pe nume Matthew și acest bărbat nu era un bărbat oricare, nu, era un episcop întreg care a fost dat afară din biserică și haideți să vă zic mai exact de ce a fost dat afară. Chestia asta era o chestie foarte comună în perioada aia prin anii 1940 în Grecia. Practic, cam aia era perioada în care oamenii mei au trecut de la calendarul Iulian la calendarul gregorian și este o întreagă controversă pe acest subiect pe care nu o să o deschid în momentul ăsta, dar practic este o chestie care a împărțit oamenii în două și cei care au adaptat calendarul gregorian erau într-o bătălie cu cei care încă voiau să stea cu acest calendar iulian. V-am zis, nu vorbim despre religie, dar asta era problema principală de unde a pornit toată treaba asta, toată tragedia asta. Iar ce să vedeți, măicuța Mariama noastră era exact de aceeași părere cu episcopul Matthew, da? Ei erau ceva de genul, nu, noi stăm cu acest calendar iulian și trebuie să ne luptăm cu cei care stau cu calendarul gregorian. Am văzut mai multe surse în care spuneau că cei doi ar fi întreținut relații intime și de aia erau atât de apropiați, dar practic mai târziu amândoi au luat decizia să-și deschidă o mănăstire proprie și această mănăstire era o mănăstire de religie ortodoxă setată pe calendarul iulian. Și foarte, foarte mulți oameni din Grecia în perioada aia încă credeau în acest calendar și foarte mulți voiau să se alăture acestei mănăstiri. Mănăstirea a fost numită, practic au fost mai multe greșeli de traducere din greacă în engleză, în mai multe limbi, dar în teorie era cunoscută ca fiind Mănăstirea Fecioarei Pinilor. Ok, o mănăstire ortodoxă, în teorie, că după s-a transformat într-un cult. Și da, din măicuța Mariam a început să devină maica superioară, Mariam, care este practic cea care pune reguli în toată biserica și cam asta era perioada în care episcopul Matthew al nostru s-a cam îmbolnăvit, avea vârsta de 66 de ani. Și asta era perioada în care el a început să intre într-un post negru, să spunem așa, să se roage de dimineață până seară, să stea în izolare legat cu lanțuri, dar el a decis să facă lucrul ăsta, efectiv să îți pui lanțuri pe tine, să stai fără apă, fără mâncare cât de mult poți și să te rogi de dimineața până seara ca să poți să fii salvat de Dumnezeu. Deși faptul că el nu a mai mâncat atâtea zile și era foarte deshidratat, a cam înrăutățit starea lui de sănătate. Dar hei, el se ruga la Dumnezeu și probabil ar fi fost salvat, nu? Așa că Mariam era cea care conducea această mănăstire. Efectiv, începuse să, nu știu, să simtă
simtă cum este să fii puternic, să ai atâta dominanță asupra tuturor oamenilor și a început să pună aceste reguli, acești pași prin care tu trebuia să treci ca să ajungi să te alături mănăstirii. Și mai exact era în felul următor. Eu o să dau ca exemplu măicuțele, dar erau foarte mulți preoți care se alăturau, foarte mulți membri care voiau pur și simplu să stea în această comunitate și tu ca să te alături acestei mănăstiri trebuia să treci prin următorii pași. Inițial, asta a fost inițial. Se duce din rău și mai rău, da? Inițial, erai pus să te rogi într-o cameră singură în izolare, da? Și erai pus să stai în genunchi ore bune în șir să te rogi. Vrei să știți câte ore? 15 ore erai pus să stai în genunchi să te rogi. Ok, bine, dacă vrei să faci asta, faci asta. Trecem peste. Următorul lucru pe care îl făcea Mariama noastră, îi punea să stea într-o celulă de pușcărie, efectiv arăta ca o celulă de pușcărie, îi punea să stea acolo înăuntru și să-i lase fără apă și mâncare pentru săptămâni bune. Începeau să le dea apă pentru că, bine înțeles, dacă nu mureau de deshidratare, dar mulți dintre ei puteau să stea fără mâncare până la 40 de zile. Și în punctul în care efectiv îi rupea în două pe oamenii ăștia, era o tortură psihică, în momentul în care realizau că, băi, oamenii ăștia încep să halucineze, încep să facă toate lucrurile astea, că ei nu mai pot pentru că aproape mor de foame, îi scotea din aceste celule, îi punea într-o altă cameră, care această cameră avea gardieni. Acești gardieni erau măicuțe. Da, măicuțe erau puse de Maica Mariam să stea lângă această celulă ca să se asigure că oamenii ăștia nu dorm. Îi lăsa fără să doarmă și nu știu dacă știți, dar după 2-3 zile în care nu dormi, începi să halucinezi. Și toate lucrurile astea, da, statul în genunchi să te rogi, fără apă, fără mâncare, nu ai voie să dormi, era o formă de tortură psihică și în tot timpul ăsta, Maica Mariam venea și le spunea că toate lucrurile astea sunt făcute ca să fie salvați, ca să se asigure că ajung în rai, ca să, nu știu, să fie salvați de toate păcatele pe care le-au făcut până în ziua aceea. Și dacă asta era și singura metodă prin care ei puteau să fie demni să se alăture mănăstirii. Și după ce s-a asigurat că i-a spălat pe creier că oamenii ăștia erau demni să se alăture acestei mănăstiri, îi obliga să își dea toți banii, toate proprietățile, tot ce aveau de valoare mănăstirii. Wow! Ce repede s-a transformat într-un cult, nu? Și poate vă gândiți, băi, chiar atâția oameni au fost de acord să-și dea toate lucrurile de valoare? Nu. Mulți dintre ei nu au fost de acord. Vreți să știți cum i-au convins? Ei bine, oamenii ăștia, bineînțeles că erau obligați să se și spovedească în momentul în care veneau la mănăstire și dacă nu știți ce este spovedania, vă zic eu, este atunci când te pui în genunchi în fața preotului, doar că nu în fața preotului, te puneai în fața Maicii Mariam, pentru că ea era Maica Stareță se numește, cred că Maica Stareță, nu Maica Superioară. Maica Stareță. Iertați-mă, nu știu. Mi-am să aminte, acum am avut așa un flashback. Da, măi! Da! Iertați-mă pe mine. Maica Stareță Maica Stareță Mariam era cea care îi spovedea și le știa toate păcatele. Zicem că venea Tanti Mărioara, voia să alăture mănăstirii, dar voia să fie salvată, să ajungă în rai după ce moare. Tanti Maria venea la Maica Stareță și îi spunea: Maica, am păcătuit, m-am dus la Nea Ionică în ogradă și am ajuns la el în pat din greșeală și el este amantul meu. Vreau să mă ierți pentru toate păcatele. Iar Maica Stareță ce făcea? Da, te iert, stai liniștită, dar trebuie să-mi dai toate bunurile tale, toate proprietățile tale, tot ce ai de valoare, bijuterii, câini, nu contează. Iar Tanti Maria era ceva de genul: nu mulțumesc, plec. Iar Maica Stareță e ceva de genul: vrei să știe soțul tău că te-ai dus pe la Nea Ionică în curte, treci înapoi, dăm toate proprietățile tale. Wow! Foarte, foarte clasic. Lucrurile au continuat așa și după ce Maica Mariam și-a cam adunat ceata de săgeți, iertați-mă, ceata de săgeți, de slujitori, de măicuțe care efectiv făceau totul pentru ea. Colectau oameni din toată Grecia, deci erau puse să ducă prin toată Grecia să colecteze femei care aveau bani, familii care aveau bani și voiau să se alăture mănăstirii și le colectau. În momentul în care le aduceau la mănăstire, erau aruncate în această, nici măcar nu mai punea să roage, ok? Erau aruncați în aceste celule, lăsați fără apă și mâncare și veneau torturați. Am încercat să găsesc ce forme de tortură erau folosite. Nu au fost făcute publice, singurul lucru care s-a făcut public era că formele de tortură erau medievale. Vreți să știți ce forme de tortură medievale știu eu? Scoaterea unghiilor cu cleștii, să te lege de tavan cu picioarele și cu mâinile în jos și să fii bătut de dimineață până seara, să ți se dea pielea jos de pe tine bucățică cu bucățică cât încă ești viu și conștient. Da, genul ăsta de forme de tortură. Acum eu o să vă las imaginația să curgă. Și sinceră să fiu, eu nu pot să îmi pare rău, nu pot să-mi imaginez lucrul ăsta. Niște măicuțe îmbrăcate în acele rochi
ochii negre foarte lungi, în acea eșarfă pe cap neagră, da? O măicuță. Eu știu, la mine în sat vedeam măicuțele și erau aceste femei firave, le salutai foarte politicoase, foarte... Eu nu pot să mi le imaginez cu niște bețe în mână și efectiv să stea și să bată oameni legați de tavan. Nu pot așa o ceată de măicuțe, ți le imaginez cum bat oameni. Dar hei, o făceau ca să fie salvate de Dumnezeu. Și vă gândiți, băi, niciuna din măicuțele astea nu s-a gândit că nu e ok, adică nu cred că Dumnezeu vrea ca tu să faci lucrurile astea, să ieși să torturezi oameni. Ba da, au fost măicuțe care au ieșit în față și au vrut să se ducă și să spună tuturor ce se întâmplă în acea mănăstire, doar că maica stareță a ordonat celorlalte măicuțe să o ia și să o bată. Și efectiv în mijlocul mănăstirii s-au aruncat toate măicuțele peste această măicuță și au bătut-o până au lăsat-o fără suflare. Și nu, asta nu a fost prima victimă din acea mănăstire, a fost una din cele 177. Și acum psihopata, îmi pare rău, e o psihopată. Psihopata noastră a cam rămas fără membrii pe care putea să-i recruteze care aveau bani, ok? În perioada aia nu erau chiar atât de mulți oameni care aveau așa mulți bani, ok? Era Grecia 1950. Și a trebuit să recurgă la, nu știu, la idei noi ca să aducă membrii, ca să își cheltuiască banii pe această mănăstire, ca să poată să aibă din ce în ce mai mulți bani și putere. Aceea era perioada în care foarte mulți oameni sufereau de tuberculoză. Era o epidemie în întreaga țară și în jurul Greciei erau foarte multe centre de tratament pentru oameni cu tuberculoză. Abia în perioada aia se găsea un leac pentru această boală. Și ce s-a gândit femeia noastră? Măi, haide să transformăm această mănăstire într-un centru de tratament pentru oamenii cu tuberculoză. Oameni care își dădeau ultimul ban ca să poată fi tratați. Și un lucru foarte comun pentru aceste centre de tratament era că ele erau situate la înălțime, adică pe munți, pe dealuri, în păduri foarte înalte. Și ce să vedeți, această mănăstire era situată pe un munte, era așa o priveliște foarte frumoasă la pădure. Și era perfect. Foarte mulți oameni voiau să duc acolo. Nu știu, măicuțe care să aibă grijă de mine, perfect. Sunt foarte religios, sunt foarte bolnav, vreau să-mi dau ultimul ban ca să mă asigur că scap de această boală și că voi avea salvarea eternă, mă voi duce în rai după ce mor. Și da, Maica Mariam era ceva de genul veniți la mine și nu o să mai suferiți de tuberculoză. Ce a uitat să menționeze e că nu aveau să mai sufere de tuberculoză pentru că nu aveau să mai fie în viață să aibă această boală. Acum la centrele de tratament normale, da, alea care erau legale, erau foarte mulți doctori care veneau și aveau grijă de pacienții ăștia și chiar dacă, nu știu, nu aveau să fie vindecați, măcar trăiau ultimele clipe din viață, bine și frumos pe un deal, o priveliște minunată, doctorii le dădeau, știți voi, medicamente ca să fie tot mai ușor pentru ei. Ei bine, la mănăstirea aceasta, un doctor nu avea voie să calce înăuntru. Și au ieșit doctori în față mai târziu, spunând că singurul moment în care aveau voie să intre în mănăstire era atunci când trebuiau să semneze un certificat de deces. Mai are rost să vă zic ce se întâmplau cu oamenii care veneau acolo ca să fie tratați de tuberculoză. Veneau aruncați în celule. Și atât. Ăsta era tratamentul lor. Aruncați în celule, nu apă, nu mâncare, lăsați să trezească. Lăsați să moară de foame, agățați cu bodyguards pe lângă, adică niște măicuțe pe lângă, da, pe lângă acele celule și dacă aveau să comenteze, veneau bătuți. Erau supuși sub tot felul de forme de tortură și foarte multe dintre ele erau psihice, adică venea maica stareță și începea să, nu știu, se roage peste ei, să le facă un fel de exorcizare, să le facă toate lucrurile astea, efectiv, până îi rupea psihic. Și bineînțeles că nu îi lăsa să moară înainte să le ia toate averile și să îi facă să semneze toate aceste averi în numele lui Mariam. La un moment dat a fost un caz în care o familie întreagă, da, o mamă, o tată și două, o mamă, o tată am zis. La un moment dat a fost un caz în care o mamă, un tată și două fetițe mici au venit ca să se alăture acestei mănăstiri. Hei, știți, avem nevoie să ne vindecăm, avem nevoie să fim mai aproape de Dumnezeu. Haideți, la această mănăstire este cunoscută și, știți, nu suntem de acord cu calendarul gregorian, deci aici este perfect. Și se duc acolo și în momentul în care au intrat în mănăstire, au fost luați pe sus, dezbrăcați în pielea goală. Mama acestor fete, împreună cu fetele, au fost aruncate într-o celulă și în această celulă erau pe jos pacienți de tuberculoză care nu mai erau în viață. Intraseră în putrefacție. Și toate trei au fost lăsate acolo fără apă, fără mâncare, până mama a intrat în comă. Și în momentul în care a intrat în comă, bineînțeles că a fost lăsat acolo în continuare, până inevitabil a rămas și ea fără suflare și a intrat în putrefacție, lângă ceilalți pacienți de tuberculoză. Tatăl fetelor a avut exact aceeași soartă, iar cele două fete, sincer, nu am găsit ce s-a întâmplat cu ele. Nu am găsit doar despre mamă și tată. Atât. Dar putem să ne imaginăm cu toții că nu au avut un sfârșit prea fericit. De multe ori, pentru că oamenii
oamenii veneau șantajați, erau lăsați să plece și maica Mariam se asigura că acești oameni nu o să vorbească cu absolut nimeni despre ce s-a întâmplat acolo. Veneau oamenii mei luați, bătuți, ținuți, legați cu lanțuri, cu tot felul și după veneau șantajați, își dădeau toate proprietățile și lăsați fără pic de demnitate, fără un cent în buzunar, erau lăsați să plece și oamenii ăștia nu spuneau absolut nimic la nimeni pentru că erau șantajați de către Mariam. Dacă vă întrebați cât a durat această nenorocire, da, această casa a groazei, că nu pot să o numesc mănăstire, a fost ținută în picioare de Mariam timp de 11 ani de zile. 11 ani în care nimeni n-a zis absolut nimic și peste 177 de oameni au fost lăsați fără suflare. Să știți că ăla a fost ca unul dacă s-a auzit un scărțăit. Acum o chestie care mi se pare mi se pare amuzantă. Maica stareță, Mariama noastră, pe lângă faptul că făcea toate lucrurile astea și devenise milionară în punctul ăsta, ok, și avea atâția oameni sub control, atâtea măicuțe sub control. Știți ce făcea? Importa și exporta ilegal ulei de măsline și roți de cauciuc. Și am citit niște chestii pe Reddit despre acest caz și oamenii mei erau acolo în comentarii spunând că nu comite o crimă în timp ce comiți o altă crimă. Don't break the law while you break the law și chestia asta e foarte adevărată, adică dacă comiți o crimă și poți să scapi basma curată cu această crimă, nu te apuca de altă crimă. Nu. Pentru că oamenii mei o să ajungă să descopere crima aia mai mică și după o să o descopere pe aia mai mare. Și te înfunzi mai rău. Lecții de viață cu cei ce vă rog frumos, nu mă ascultați pe mine. Așa că ajungem în anul 1948, în momentul în care o femeie sună la poliție să spună că mama ei a semnat faptul că vrea să-și dea proprietatea în valoare de $80.000, care sunt foarte mulți bani, ok? Foarte, foarte mulți bani, mai ales în 1950, plus tot ce avea de preț, dat toate bijuteriile, toți banii, i-a dat către Mariam și a spus că mama ei nu ar fi făcut niciodată lucrurile astea decât dacă ar fi fost forțată. Bineînțeles că autoritățile au început să se uite în lucrul ăsta, dar chestia asta nu avea să facă să se ducă oamenii mei să o aresteze pe Mariam, dar aici a început mica investigație, să spunem așa. Câteva luni mai târziu, o femeie și-a făcut curajul să se ducă la secția de poliție să anunțe faptul că a fost în această mănăstire și că a fost ținută captivă, ținută în lanțuri și bătută de dimineață până seară și torturată, obligată să-și dea toate proprietățile ca mai apoi să fie șantajată. Doar că în punctul ăsta a durut-o undeva de acest șantaj. Pur și simplu voia să o facă pe Mariam să înfunde pușcăria. Au trecut 2 ani de zile din momentul în care a fost relativ deschisă această investigație și nu s-a întâmplat nimic serios până când FBI-ul a fost contactat din America. Deci acest tată avea o fată de 18 ani care a dispărut și ultimul loc în care a fost văzută în viață a fost această mănăstire. Așa că tatăl ei a contactat FBI-ul, FBI-ul s-a dus în Grecia, au contactat autoritățile, da, polițiștii, FBI-ul și până la urmă au reușit să pună un plan la cale și ăsta este punctul în care descoperă că Mariama noastră importă și exportă ulei de măsline și roz de cauciuc. Mi se pare foarte funny. Cum poți să faci să omori 170 ceva de oameni, dar lucru care te face să fii găsită vinovată pentru lucrurile astea e faptul că importi și exporți ulei de măsline și roz de cauciuc. Este ca mijlocul lui 1950, este un an și jumătate de când a început această investigație și episcopul Matthew, care în punctul ăsta deja era pe jumătate paralizat pentru că a avut un atac cerebral, a murit. A fost lăsat fără suflare. Bineînțeles că Mariam a fost distrusă pentru că n-a vă dat seama, el era episcopul mănăstirii, deși nu putea să facă nimic, nu conducea această mănăstire, stătea dimineața până seara și se ruga. Iar pe 4 decembrie 1950, la 6 dimineața, când Mariama noastră dormea liniștită, 84 de ofițeri de poliție și membrii ai FBI-ului intră cu forța în această mănăstire. O găsesc pe Mariam, o arestează și se duc către subsolul acestei mănăstiri. Jos găsesc în jur de 47 de femei și dezbrăcați, ținuți în lanțuri. Majoritatea dintre ei erau rupți de foame, rupți de deshidratare, bătuți plini de vânătăi și tot felul și câțiva dintre ei mai aveau atâtica ca să rămână fără suflare. Bineînțeles că au fost salvați. Fata de 18 ani a americanului nu a fost găsită. Nici până în ziua de azi nu știm dacă a fost găsită sau nu. Pe lângă treaba asta au mai găsit câteva femei ținute în cuști, efectiv cuști de câini. Femeile astea erau acolo, îmbrăcate în niște saci de pânză. Au găsit
și foarte mulți bani. Banul gros, să spunem așa, în jur de 750.000 de dolari. Extrem de mulți bani, dacă mă întrebați pe mine. În numele lui Mariam erau semnate peste 300 de proprietăți, iar cireașa de pe tort era cimitirul neautorizat din spatele mănăstirii, unde erau îngropați peste 100 de pacienți. Ți să vă repet, cimitir neautorizat. Și acum, momentul mult așteptat. Atâtea corpuri neînsuflețite, un cimitir neautorizat, femei legate în subsol cu lanțuri, peste mii, corpuri în putrefacție în diferite celule. Sigur, Mariam avea să înfunde pușcăria, nu? Ei bine, ce să vedeți, pentru că ea era o maică stareță și toate lucrurile astea, faptul că erau ținute în lanțuri, faptul că erau dezbrăcate, faptul că nu vorbeau absolut deloc, ele voiau să facă lucrurile astea de bunăvoie și nesilite de nimeni, pentru că așa le cerea religia. Pentru că asta era modalitatea ca să ajungă să primească salvarea eternă, să ajungă în rai, să fie salvate de toate păcatele pe care le-au făcut. Și maica stareță a fost trimisă la acest proces și avea un singur cap de acuzare și ăla era faptul că importa și exporta uleiul de măsline împreună cu roțile de cauciuc. A primit 2 ani de zile în închisoare, mai exact 26 de luni, da? 2 ani și 2 luni în închisoare pentru această ilegalitate. Nu vă panicați că nu așa se termină toată această poveste, deși mie mi se pare că se termină mult mai prost de atât, pentru că practic după ce această femeie a fost băgată în închisoare, au început să iasă știrile la iveală, dar era pe prima pagină a ziarelor și a fost numită Măicuța Rasputin. Teribil, teribil, dar Măicuța Rasputin a fost pusă pe prima pagină a ziarelor și mulți oameni au realizat că această femeie este acum închisă și nu mai are cum să le facă rău, așa că au ieșit în față să... Îmi tot scârție scaunul. Și au ieșit în față să spună cum au fost supuși multor forme de tortură și cum au fost ținuți în lanțuri și în diferite cuști și astfel a început un nou proces unde maica stareță avea să fie din nou condamnată. Unde maica stareță avea să primească din nou o pedeapsă și data asta au mai fost adăugați la pedeapsă încă 14 ani. Adică în total să servească 16 ani pentru lăsarea fără viață a 177 de oameni, printre care 30 și ceva de mii. Acum vă gândiți că, băi, dar cimitirul ăla neautorizat, ei bine, ce să vedeți în el, toate cele 100 și ceva de corpuri neînsuflețite aparțineau femeilor destul de bătrâne și pacienților de tuberculoză. Așa că în capul oamenilor era ceva de genul, eu cred că oamenii ăștia au murit din cauze naturale, nu? Și din cauza tuberculozei. Nici de cum că au fost supuși bătăilor și știți voi tot ce s-a mai întâmplat în acea mănăstire. Înainte ca Mariam să fie dusă către închisoare, s-a întors către juriu și a jurat răzbunare. Mă voi răzbuna și aș fi reușit dacă nu erați voi copii băgăcioși. Dar 4 ani mai târziu, la vârsta de 71 de ani, maica stareță Mariam Sulo, am uitat cum o cheamă. Care era numele de familie? Mariam Sula Chioti. Sunt sigură că îl pocesc. Da, la vârsta de 71 de ani a murit în închisoare. Nu am găsit motivul decesului, dar ne gândim pentru că avea 71 de ani și știți voi, erau perioadele alea în care erau foarte multe boli prin preajmă și a dat ultima suflare în celula sa. Iar aftermath-ul după toată treaba asta, ce să vedeți, acea mănăstire încă este în picioare în ziua de astăzi și după ce a murit Mariam, o altă măicuță, care nu știm cine este, nu știm numele, habar nu avem, este o necunoscută, această măicuță a continuat să țină mănăstirea în picioare și să recruteze membri. Și ce să vedeți, în aceeași perioadă, mai multe fete din zonă au dispărut. Dar nu s-a mai întâmplat nimic. Nu a mai venit nimeni să spună, hei, știți, acolo se torturează oameni la subsol, nu a mai venit nimeni să spună absolut nimic. Nu s-a mai pornit nicio investigație și acea mănăstire a continuat să stea în picioare și să recruteze membri. În ziua de astăzi, în 2024, au trecut în jur de 70 de ani de atunci. Bineînțeles că nu a mai fost nimeni torturat la acel subsol, dar în acea mănăstire sunt icoane cu maica stareță Mariam și foarte mulți membri o idolatrizează. Este o un martir al lui Dumnezeu, este efectiv un sfânt, o sfântă. Este o sfântă. Am găsit mai multe surse care spun că la un moment dat autoritățile ar fi declarat că nu erau de fapt 177 de oameni care au sfârșit în acea mănăstire, ci peste 500. Da, 500. Iar o altă sursă a spus că Mariama noastră era complet nevinovată și că oamenii mei erau
geloși pe faptul că ea era o femeie la putere și că ea conducea această mănăstire și oamenii erau geloși pentru că ar trebui să fie un bărbat care conduce, nu? Foarte sexist dacă mă întrebați pe mine, dar avem atât de multe dovezi și efectiv eu mă uit la această femeie și deja văd, nu știu, îi văd cornițe deasupra capului. E teribil ce s-a întâmplat. Până în ziua de astăzi, ea este cea mai malefică măicuță cunoscută până în ziua de azi. Următoarea este Maica Tereza, dacă mă întrebați, dar nu o să fac despre Maica Tereza, îmi pare rău. E un subiect prea sensibil pentru credincioși și nu vreau să-l ating. Asta, pe de o altă parte, mie nu mi s-a părut că a avut legătură cu religia, mie mi s-a părut că a avut legătură cu un cult, cu putere, cu bani, cu faimă, să spunem așa, pentru că pe la urmă vorbim despre o femeie în 1950 care conducea o biserică. Vă rog foarte mult. Good for her, I guess, dar nu good for her pentru faptul că a luat viața atâtor oameni. Dar da, ăsta a fost cazul, sunt tare curioasă dacă știați deja de el. Acesta nu a fost o sugestie, pur și simplu l-am găsit eu și am vrut să fac de ceva timp despre el, dar parcă mi-e frică să fac despre măicuțe, despre subiecte care ating religia, pentru că știu că, bineînțeles, țara noastră este o țară foarte, foarte credincioasă și sunt sigură că foarte mulți dintre voi care vă uitați la mine sunteți foarte credincioși, dar pur și simplu mie nu vreau să ating subiecte de genul. Trecăm peste toate astea, sunt tare curioasă dacă știați deja de acest caz și dacă știați deja de el și a stat aici doar pentru mine. Mulțumesc din suflet, apreciez tare, tare mult că a stat aici până la sfârșit. Nu uitați că mă găsiți pe Instagram, TikTok, Twitch și mai avem un alt cont de YouTube care se numește Mia și Ceci. Nu uitați să lăsați un like, comentariu, share la acest videoclip dacă vreți să mă ajutați să creștem acest canal de YouTube, mă ajută enorm, enorm de mult. Dacă vreți să mă susțineți și într-un alt mod, puteți să vă alăturați membrilor acestui canal, acolo postez videoclipurile în avans și alte story time-uri din viața mea personală, iar până trauma viitoare, stay safe. Oh my god, la Zucă i-am pus... Boris are pe cap o pereche de pantaloni, l-am vrut să-l fac să-l arate ca o măicuță. Am vrut să-l fac să arate ca o măicuță, nu prea mi-a ieșit. Nici măcar nu cred că se vede. He's so creepy. E ceva cu... M-am uitat la Dănan, ok? La toate filmele. M-am uitat la Dănan și la foarte multe filme cu măicuțe, dar e ceva cu măicuțele care mă terifiază. Mă terifiază. Puteți să-mi aduceți clown plini de whatever și puteți să-mi aduceți efectiv monștri și fantome și cei mai mari criminali din întreaga istorie. Dacă mi-aduceți o măicuță în față, atac de cord. Direct scrie pe mine.